Mulți oameni cred că spațiul este plin de lucruri înfricoșătoare, ceea ce este adevărat. Cu toate acestea, nu trebuie să te urci într-o rachetă spațială pentru a găsi ceva care te va speria de moarte, pentru că aceste lucruri sunt chiar aici, pe Pământ. Și pentru că sunt aici, pe această planetă, multe dintre aceste lucruri terifiante te pot afecta. Un exemplu uriaș este cel mai recent lucru terifiant pe care oamenii de știință tocmai l-au descoperit în Parcul Național Yellowstone. Ce este și cum ne va afecta? Fiți alături de noi în noua descoperire terifiantă a oamenilor de știință din Parcul Național Yellowstone. SUA este cu adevărat un loc imens, acoperind 9.834.000 de kilometri pătrați. În această mare masă de pământ se află nenumărate atracții naturale care primesc vizite de la milioane de oameni din întreaga lume. Printre acestea se numără lacuri, cascade, deșerturi și multe altele. Cu toate acestea, printre aceste atracții, guvernul a sculptat unele pentru o atracție specială datorită importanței lor. Acestea sunt parcurile naționale, adevărate minuni vaste ale naturii. Congresul american a făcut din Yellowstone primul parc național din America în anul 1872. În anii care au urmat, ecologiștii au făcut presiuni pentru conservarea zonelor sălbatice din întreg vestul american pentru a crea mai multe parcuri și monumente naționale. Iar în 1916, președintele Woodrow Wilson a înființat Serviciul Parcurilor Naționale pentru a consolida gestionarea parcurilor federale din America sub conducerea unei singure agenții. În prezent, Serviciul Parcurilor Naționale gestionează 84 de milioane de acri în toate statele și teritoriile SUA, o suprafață mai mare decât întregul teritoriu al Germaniei. Aceste parcuri, în număr de 423, au servit drept model pentru țări din întreaga lume. Dintre toate parcurile desemnate ca naționale din SUA, Yellowstone a fost cel mai vizitat în 2020, cu aproape 4 milioane de vizitatori. Există suficiente de atracții în Yellowstone pentru ca oamenii să revină. Întinzându-se pe un platou de bazalt în colțul de nord-vest al statului Wyoming, această magnifică zonă sălbatică se varsă în statele vecine Ohio și Montana. Ea formează inima ecosistemului Greater Yellowstone, unul dintre cele mai mari și mai bine conservate ecosisteme din zona temperată din lume. Fiind una dintre cele mai importante atracții din Wyoming, acest parc este renumit pentru peisajele sale spectaculoase, ecosistemele diverse și minunile geotermale fascinante. Yellowstone găzduiește cel mai mare număr de geizere active din lume și oferă o fereastră către forțele puternice din adâncul spației terestre. Aceleași forțe care au modelat acest parc și peisajele sale orbitoare și dramatice. Peisajele variază de la râuri șerpuitoare și văi verzi, la lacuri vaste, canioane, cascade și peisaje lunare șuvietoare. Fiecare anotimp pictează câte o scenă diferită. O vizită la Yellowstone nu este completă fără un popas la geizerul cunoscut sub numele de Old Faithful. Acesta este numit așa pentru regularitatea cu care erupe, aruncând coloane de apă în aer de la 35 de minute la 120 de minute, un interval mediu de aproximativ 92 de minute. Nu departe de Old Faithful se află bazinul Black Sand Basin, unul dintre cele mai colorate locuri din parc. De asemenea, puteți face drumeții pe Mount Washburn Trail sau puteți admira priveliștea impresionantă a Marelui Canyon și a cascadelor Upper și Lower. Cu toate acestea, dintre cele mai mari atracții din Yellowstone este sistemul vulcanic, iar aici lucrurile devin înfricoșătoare. Mulți dintre vizitatorii din Yellowstone s-ar putea să nu știe acest lucru, dar evenimentele vulcanice din parc pot afecta totul în orice parte a planetei, după cum veți vedea în curând. Începem povestea noastră despre sistemul vulcanic din Yellowstone cu aproximativ 66 de milioane de ani în urmă, când a început era cenozoică. Zona ocupată de acum de parc a fost sculptată de evenimente vulcanice generalizate care au format munți. Cu toate acestea, zgomotele au continuat sub picioarele noastre până și în ziua de astăzi. Magma, roca topită pe care o găsiți sub scoarța terestră, este aproape de suprafață în zona existentă a Yellowstone. Acest corp de magmă de mică adâncime este cauzat de convecția căldurii în mantă. Prin urmare, coloana de magmă se ridică prin mantaua topind rocile din crustă și creând rezervoare de magmă topită și parțial solidă. Penele mantalei transportă căldura din adâncuri către crustă și creează vulcanism în puncte fierbinți. Aceste puncte fierbinți lasă o odoră de activitate vulcanică pe măsură ce plăcile tectonice alunecă peste ele. Pe măsură ce placa nord-americană a alunecat spre vest în ultimii 16,5 milioane de ani, punctul fierbinte care se află acum sub zona Yellowstone a lăsat o fâșie de depozite vulcanice în câmpia râului Snake din Ohio. Căldura care se ridică din pluma mantalei a topit rocile din crustă și a creat două camere magmatice de rocă parțial topită, în apropierea suprafeței Yellowstone. Căldura de la cea mai puțin adâncă cameră magmatică a făcut ca o zonă a crustei de deasupra să se extindă și să se ridice.
Tensiunea exercitată asupra scoarței suprapuse a adus la creșterea activității cutremurilor de-a lungul faliilor nou formate. În cele din urmă, aceste falii au ajuns la camera magmatică, iar magma s-a scurs prin fisuri. Atunci când magma a scăpat, a eliberat presiuni din interiorul camerei, permițând gazelor vulcanice să scape și să se extindă exploziv într-o erupție vulcanică masivă. Erupția a aruncat în atmosferă o cantitate enormă de cenușă și gaze vulcanice și a produs fluxuri de resturi rapide și foarte fierbinți sau fluxuri piroclastice peste peisajul existent. Odată cu golirea camerei magmatice subterane, solul de deasupra ei s-a prăbușit și a creat prima dintre cele 3 caldere de la Yellowstone. Această erupție a avut loc în urmă cu 2 milioane de ani și s-a clasat cu ușurință printre cele mai mari erupții vulcanice cunoscute de om. Ea a acoperit cu cenușă o suprafață de 8790 de km pătrați, ajungând până în Missouri. Pentru context, se estimează că volumul total de material vulcanic expulzat a fost de 6000 de ori mai mare decât volumul de material expulzat în timpul erupției din 1980 de la muntele Sfânta Elena din Washington. O a doua erupție vulcanică semnificativă a avut loc aproximativ 800.000 de ani mai târziu. Cu toate acestea, a fost mai mică și a avut loc în interiorul marginii vestice a primei caldere. O a treia și ultima erupție vulcanică masivă a avut loc acum 631.000 de ani și a creat actuala calderă Yellowstone cu o lățime de 44 de kilometri. De atunci au avut loc peste 80 de erupții minore, iar cea care a avut loc în urmă cu aproximativ 174.000 de ani a creat ceea ce este acum partea de vest a lacului Yellowstone. În timpul și după aceste erupții explozive, fluxuri masive de lavă riolitică vâscoasă și fluxuri de lavă bazaltică mai puțin voluminoase au umplut parțial podeaua calderei și terenul din jur. Cea mai tânără dintre aceste scurgeri de lavă este curgerea de riolit Pitchstone, veche de 70.000 de ani, situată în colțul sud-vest al Parcului Național Yellowstone. De la ultima dintre cele 3 erupții care au format caldera, presiunea din corpul de magmă de mică adâncime a format 2 domuri în interiorul calderei Yellowstone. Magma se poate afla la o adâncime de doar 3 până la 12 metri sub Sour Creek Dome și încă de 8 până la 19 km sub Mallard Lake Dome, iar ambele domuri se umflă și se scufundă pe măsură ce volumul de magmă sau fluid hidrotermal se schimbă sub ele. Întreaga podea a calderei se ridică și se lasă, dar nu la fel de mult ca cele 2 domuri. În ultimul secol, creșterea netă a înclinat fundul calderei spre sud. Ca urmare, malurile sudice ale lacului Yellowstone s-au subțiat, iar copacii stau acum în apă, iar capătul nordic al lacului se ridică într-o plajă de nisip la Fishing Bridge. Este vulcanul Yellowstone activ și astăzi? Ei bine, răspunsul este da. O deformare remarcabilă a solului a fost documentată de-a lungul axei centrale a calderei între Old Faithful și White Lake din Pelican Valley, în timpurile istorice. Studiile privind suspiciunile de deformare a solului au început în 1975, folosind studii de mișcare verticală a reperelor din sol. Până în 1985, sonele au documentat o ridicare fără precedent a întregii caldere cu peste 1 metru. Măsurătorile GPS efectuate ulterior au arătat că până în 2005, caldera a trecut de la subsidență sau scufundare când a revenit la ridicare extremă. Cea mai semnificativă mișcare verticală a fost înregistrată la stația GPS White Lake, în interiorul marginii estice a calderei, unde înălțarea totală din 2004 până în 2010 a fost de aproximativ 27 de centimetri. Totuși, ce se va întâmpla dacă vulcanul Yellowstone va erupe din nou? Imaginea nu este prea frumoasă. Efectul va fi resimțit în întreaga lume, dar desigur, cu cât ești mai aproape de Yellowstone, cu atât ești mai afectat. Acest eveniment poate fi de 1000 de ori mai puternic decât o erupție vulcanică obișnuită. Poate ejecta cel puțin 400 de km cubici de material și poate dura săptămâni sau chiar luni. Fluxurile de lavă în sine vor fi cuprinse între o rază relativ mică în interiorul parcului, să zicem de aproximativ 65 de km. De fapt, doar o treime din materialul va ajunge în atmosferă. Cu toate acestea, principalele pagube vor proveni de la cenușa vulcanică, o combinație de rocă sparte și sticlă. Acestea vor erupe la o distanță de kilometri în aer și se va împrăștia în jurul țării. O supererupție ar putea îngropa nordul munților stâncoși într-un metru jumate de cenușă, devastând practic zone mai mari din Wyoming, Ohio, Colorado, Montana și Utah. Între timp, Midwest va primi câțiva centimetri de cenușă, în timp ce ambele coaste se vor înregistra cantități și mai mici. Această cenușă vulcanică este toxică și poate ucide oamenii, plantele și animalele. Ea va zdrobi chiar și clădiri. Chiar și câțiva centimetri de cenușă pot distruge fermele, pot bloca drumurile, provoca probleme respiratorii grave, bloca conductele de canalizare și chiar scurt-circuita transformatoarele. Dar la nivel global, o mare erupție vulcanică în Yellowstone va afecta semnificativ clima globală. Vulcanii pot emite aerosol de sulf, care reflectă luminozitatea soarelui înapoi în atmosferă și răcesc clima. Între timp,
Aceste particule nu pot supraviețui foarte mult timp în atmosferă, așa că efectul este doar temporar, dar poate fi totuși dramatic. De exemplu, când Pinatubo a erupt în 1991, a răcit planeta cu aproximativ 1 grad Celsius, timp de câțiva ani. Erupția Tambora din 1815 a fost mai gravă, deoarece a răcit pământul suficient de mult pentru a afecta culturile din întreaga lume, provocând probabil foamete în unele zone. Rețineți că acestea au fost erupții relativ mici în comparație cu ceea ce poate face un supervulcan din Yellowstone. De asemenea, dacă ne uităm la ultimele 3 erupții, șansele ca Yellowstone să erupă în orice moment sunt de 0,0014%, mai mici decât șansele de a fi lovit de un asteroid din spațiu. Dar nici măcar asta nu este o estimare bună, deoarece nu este sigur că Yellowstone poate erupe într-un ciclu regulat, sau că ar fi trebuit să aibă vreo erupție. De fapt, s-ar putea să nu mai aibă loc niciodată o erupție în Yellowstone, sau erupția vulcanului poate avea loc chiar și astăzi, dar nu avem de unde să știm. Este un vulcan care face ce vrea și când vrea. Acesta a fost videoclipul nostru. Dacă ți-a plăcut, nu uita să dai un like și să te abonezi. Îți recomandăm să arunci un ochi și pe videoclipul din dreapta. S-ar putea să-ți placă.